Rămâneți până la final pentru a vedea cum acești roboți umanoizi în Germania sunt bordeluri care au așa ceva. La atingere par degete reale. Viitorul este mai aproape decât vă imaginați. Vreți să vedeți astfel de lucruri și la noi? E de Doamne ferește acest loc. Cercetătorii au un QR cod în coșul acolo unde ar trebui să pui bani. Cea mai veche meserie din lume este în pericol. În viitorul apropiat nu o să mai fie nimic wow, nu o să mai fie interesant. Do you want to control the world? No, that sounds like a lot of work. Văd că a pus o folie de plastic pentru a nu ajunge la volan. Are și degete cu care apasă pe acel touchscreen. Ne este și sete, dar voiam să vedeți că și aici trebuie să plătim tot cu telefonul. Mergem și plătim direct cu palma. Gata. Prieteni, bine ați venit în lumea roboților. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Bine ați venit în China. Mă aflu pentru prima dată în China continentală. Sunt în Shenzhen, orașul viitorului, cel puțin așa se spune. O să vedem lucruri foarte interesante în acest vlog, așa că am să vă rog să rămâneți până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like, nu uitați să vă lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii și de hype pentru că ajută. Suntem în Shenzhen Park, Shenzhen Bay Park, sunt mai multe în această zonă, se vede foarte frumos de aici. Până să începem să explorăm, o să vă spun câteva lucruri despre China, după care trecem la ale noastre. China nu este doar o destinație de călătorie, este una dintre puținele țări care influențează în mod direct politica, economia și tehnologia la nivel mondial. Indiferent dacă îți place sau nu, China este un lider global, produce enorm, inovează rapid, investește masiv și își construiește propria viziune despre cum ar trebui să arate viitorul, iar ritmul este lucruri care te șochează pentru prima dată. Multe orașe funcționează pe o logică de eficiență, infrastructură uriașă, digitalizare la scară mare, servicii integrate, lucruri gândite să meargă repede și ordonat. În anumite zone ai sentimentul că cineva a apăsat butonul pe repede înainte și a sărit câțiva ani peste restul lumii. Dar aici vine partea care face China diferită de orice. Eficiența vine cu un preț. Internetul nu este liber ca în Europa, multe lucruri sunt filtrate și există senzația că te afli într-un loc unde statul este prezent mai mult decât suntem obișnuiți. Nu spun neapărat că este bun sau rău, spun doar că este o altă filozofie. O să dau din nou Europa drept exemplu pentru că Europa este mai aproape de noi. Dacă în Europa accentul cade pe libertate și pe spațiul individului, aici accentul cade pe control, ordine și stabilitate, iar China nu ascunde ideea, stabilitatea este prioritară, iar societatea este organizată în jurul ei. De aici apare și discuția la nivel mondial. China este de ani buni într-o rivalitate cu Statele Unite pentru influența economică, tehnologică și geopolitică. Nu este doar o competiție de orgoliu, este lupta pentru cine setează regulile jocului în secolul acesta, cine controlează lanțurile de producție, cine conduce domenii precum inteligența artificială, infrastructura digitală, telecomunicațiile, industrie, energie. Fiecare tabără își apără interesele, fiecare își construiește alianțe, iar restul lumii este într-un fel sau altul prins la mijloc. Ce-mi place cum cântă această pasăre. Bineînțeles, mai este și Rusia, nu am uitat de ea, doar că ea intră diferit în această poveste. Nu este aceeași competiție directă pe tehnologie și economie ca între China și America, dar relația China-Rusia contează pentru echilibrul global. Uneori cooperează, uneori au interese paralele, alteori se privesc cu prudență, însă împreună pot schimba balanța între regiuni întregi. Arată foarte frumos această zonă. Îmi pare rău că nu am prins o vreme bună pentru a scoate în evidență ce e mai bun, dar sper să se înțeleagă și să se vadă destul de clar. Avem personalități pe acești stâlpi. Cred că seara se vede mult mai frumos. O să venim cu siguranță să vedeți imaginile. Cred că pe Instagram, la stories, dacă nu au loc în vlog. E o zi mohorâtă, cam așa pare. Asta este. Mergem înainte. Referitor la ce vă spuneam mai devreme, China în același timp joacă pe termen lung, investește, negociază, își extinde influența economică prin proiecte mari și prin relații comerciale cu zeci de țări. Când ajungi aici, când ajungi în un astfel de oraș
începi să înțelegi că China nu înseamnă doar temple, mâncare și zgârienori. Ca să înțelegeți, fac o mică paranteză, noi suntem în Shenzhen de o săptămână, am împlinit 7 zile astăzi, am explorat, am încercat să vedem, să înțelegem lucrurile înainte de a filma primul vlog. Am ales să fac acest vlog cu și despre tehnologie, pentru că mi se pare cartea de vizită a orașului. În aceste zile am înțeles că această țară înseamnă un mod diferit de a organiza o societate și de a împinge lucrurile înainte. Uneori impresionează ca ritm, alteori greu de digerat ca reguli. Este o combinație de planificare pe termen lung, disciplină impusă și pragmatism rece. Rezultatele se văd, dar vin la pachet cu întrebări incomode despre libertate, control și despre cât de mult acceptă omul ca individ tot acest mecanism. Am dat și peste Einstein, gânditor ca de obicei. Acolo în depărtare îl avem pe Newton. Foarte multe sculpturi în acest parc, personalități importante. Acesta este motivul pentru care China stârnește reacții puternice. Unii o admiră pentru rezultate și pentru viteză, alții o critică pentru control și pentru lipsa de transparență în anumite zone. Realitatea cred că este undeva între, undeva la mijloc, iar un lucru este sigur, China nu poate fi ignorată. Este una dintre puterile care definesc lumea de astăzi și probabil și lumea de mâine. Dar acum zic să mergem mai departe, pentru că vlogul de astăzi o să fie despre tehnologie, despre roboți. Vedem peste tot pe imagini, chiar și recent, roboți care dansează, care luptă, fac lupte. Vreau să văd dacă într-adevăr este așa și în realitate. O să încerc să găsesc cât mai multe locuri în acest vlog unde să avem parte de demonstrații, să vedem roboții. Vreau să-i văd în fața mea, nu doar în imagini și pe YouTube, dar nu pot să ignor faptul că totul este la dungă aici, totul este perfect. Nu știu exact ce e, da, totul este perfect. Bineînțeles, camere peste tot, o să le vedeți în această serie din China. Știm cu toții, pe internet mereu vedem varianta perfectă, imaginile perfecte, dar haideți să plecăm din parc pentru a vedea cum stau lucrurile în realitate aici în Shenzhen. Am ajuns într-un centru comercial, cel puțin cred că este centru comercial sau mall, cam așa arată această zonă. Zgârienori, multă sticlă. Aici ar trebui să vedem mai multe tipuri de roboți expuși. Vă spuneam că vreau să-i vedem și în activitate, în viața de zi cu zi, nu doar în reclame. Dar până atunci eram în apropiere, iar din câte am înțeles aici ar trebui să vedem mai multe tipuri de roboți, sunt curios, și demonstrații, dar încă nu am reușit să înțeleg cum funcționează. Cred că sunt anumite ore unde poți să asisti la astfel de demonstrații. Avem doi roboței aici, roboți, sunt înalți cât mine, aproape. Prieteni, bine ați venit în lumea roboților. Se spune că ei o să ne fure, între ghilimele, locurile de muncă. Vedem cât de mult a avansat tehnologia în vlogul de astăzi. Cel puțin asta îmi propun. Pentru prima dată putem să-i atingem. Până acum am mai văzut în anumite expoziții, dar aici intri în contact direct cu ei. Avem și celebri roboți pe care i-am tot văzut în filme. Să vedem ce mai avem pe aici pe afară. Roboții care fac curățenie pe străzi. Aici e în service. Robotul e în service. Cred că... acesta făcea sandwich-uri. Momentan văd că este în reparații. Aici este intrarea. Să intrăm și în interior. Zici că pregătesc demonstrație? Așa zic. Asta ar fi bine. Din ce am înțeles eu, ar fi de 3 sau de 4 ori pe zi. Acum așteptăm. Asta facem astăzi, toată ziua. Aici face... o să cumpărăm și noi ceva de băut. Aceste vendomate inteligente. Vedeți că am intrat, am plătit 100 de yuani, iar aici avem mai multe tipuri de roboți. Acesta nu știu ce face. Avem și un câine care nu prea e câine. Ce mai avem? Un robot care stă pe tron, pare din Game of Thrones. Foarte multe tipuri de roboți. Din câte am înțeles, nu e doar expoziție, poți să cumperi. Acela de telecomandă este controlat din telecomandă. 158 de yuan. Foarte multe jucării. Nici jucăriile nu mai sunt ce au fost odată. Roboți. O să discutăm și despre acest lucru în momentul în care vom ieși de aici. Pentru că am văzut în aceste zile la TV foarte multă reclamă, o reclamă agresivă, aș putea spune, unde acești roboți sunt
împinși în față. Aici avem palma, degetele. Este incredibil. La atingere par degete reale și aici par amprente reale. Știu cum sună și pare că acum poți să-l rupi. Acest tip de tehnologie este foarte bun pentru cei care și-au pierdut un braț, un picior. Aici ne arată că robotul poate tasta la calculator. Cafea, acesta face cafea. Barmanii vor avea de suferit. O doamnă robot care cântă la pian. Aș fi vrut să văd și o demonstrație. Bine, câinele e cel mai activ, dar acesta l-am văzut peste tot. Îmi spune ceva despre mine acolo, doar că nu înțeleg. E grav, pentru că plânge. Aici cred că o să vă placă. Ce părere aveți? Nu are riduri, ce-i drept, dar în rest mai e puțin de lucru din punctul meu de vedere. Acum, pentru cunoscători, din câte am înțeles, în Germania, în anumite localuri, o să găsiți așa ceva. Sau ce localuri? În Germania sunt bordeluri care au așa ceva. Expuși așa, deconectați, mai bine zis. Arată ca statui din ceară, ceva mai bine făcute. Privirea la o statuie de ceară nu este la fel. Viitorul este mai aproape decât vă imaginați. Aici avem prețurile. 19.000, 29.000, 43.000. Cel de 43.000 este modelul premium pentru femei, textură din piele, stil premium pentru bărbați, preț normal 41.000, textură din piele la fel. Cel standard este la jumătate de preț. Roboții bionici, vorbește fluent 8 limbi și posedă 18 trăsături distincte. Învățare profundă, construiește automat profiluri de utilizator și surprinde cu precizie intenția, adică își dă seama de ceea ce vrei și își intră în rol. Nu vreau să o zic, dar trebuie să o spun, cea mai veche meserie din lume este în pericol. Hello! Se comportă sau învață să se comporte ca o persoană reală. Au ajuns în acest punct oamenii cu tehnologia. Aici avem alte tipuri pentru apă, roboți. Sunt curios dacă vedem ceva militar pe aici. Spune că, din câte am înțeles eu, sunt pentru inspecția roților rezistente la explozii. Aceștia sunt pentru curățenie. Ce drept pe aceștia am mai văzut. Prin restaurante, servesc, hoteluri, chiar și la hotelul nostru. Adică nu e ceva wow. Am ajuns să spun asta. O parte din roboți nu mai sunt wow. Aici cred că este pentru... Am ajuns la domeniul medical. 95.000 de yuani. Nu știu exact ce face. Nu interesează pe nimeni să ne ajute chiar dacă am plătit bilet. Robot pentru terapie. Sunt pentru fizioterapie cu inteligență artificială. Ne arată cum sunt folosiți acești roboți pe șantier pentru a lega fierul. Acolo în depărtare avem oamenii care, din păcate, în viitorul apropiat vor fi înlocuiți de acest robot. Prieteni, rămâneți până la final pentru a vedea cum acești roboți umanoizi, se spune că ne pun viața în pericol. E piele, este ireal și se uită în ochii mei. E piele. Poți să atingi, Andreea, să vezi că este incredibil. Ce să zic, bine ați venit în viitor, în viitorul înfricoșător. Can you understand me? Yeah, of course I can. I get what you're saying. You are a human or a robot? No way, I'm just Emma, a super cool virtual pal. Do you have feelings? Well, I don't really have real feelings like a human, but I can act like I do to make our chats more fun. Nu are sentimente cum avem noi, dar poate să se prefacă. Do you want to control the world? No, that sounds like a lot of work. I'd rather just have some fun and make people laugh. Ok. Ați auzit, da? Stați fără griji că nu vor să cucerească lumea, să pună stăpânire. So you are not a danger. Danger? No, I'm just a friendly girl named Emma. No danger here. Yeah. Ok, Emma, thank you. Și eu ție așa la nesfârșit, e aici să-ți facă pe plac, e un fel de ChatGPT pe steroizi. Vorbești cu ChatGPT, e una, dar în momentul în care ai robotul în față care arată ca tine, se comportă, are aceleași trăsături și face aceleași lucruri ca tine, pentru că te imită. Spuneam mai devreme că învață foarte repede comportamentul. Am citit și în descriere lucrul ăsta. Este interesant la prima vedere. Acum sunt curios ce părere aveți voi. Mai avem un etaj. Am ajuns la etajul 3, vorbeam de armată
și avem lucruri interesante, nu atât de interesante ca la etajul 2, par mai mult jucării la prima vedere pentru copii, aceștia fac box. Practic tu îi controlezi. Interesant, nu mai vezi doar pe un display, în momentul în care te joci cu prietenul tău, vezi în realitate. Batem de una peste telefon. Aici avem din nou acești câini care cred că sunt pregătiți pentru, ce știu, pentru armată. Aici sunt antrenați în scopuri militare, e clar, pentru că are și arma pe spate. Fix așa scrie, soldatul viitorului. Se putea fără. Aici e problema, că oamenii nu se mulțumesc cu lucrurile frumoase, plăcute, merg la nivelul următor, vor să-și arate mușchii și nu doar în ring. Aici ar fi fost frumos, dar ei o duc la nivelul următor și cred că ați văzut și voi la știri. Aceste lucruri se întâmplă în realitate chiar în moment ce vorbim pe front. Acești câini sunt în misiune, nu aceștia, pentru că aceștia sigur sunt rudimentari, tehnologia este mai avansată față de ce avem noi aici. De data aceasta cântă la pian, dragi prieteni. Gândeam că este înregistrat, dar nu. Vedeți, dacă nu înțelegi limba, la început credeam că sunt simple jucării, dar nu. Sunt pe comandă vocală, adică le spui ce să facă. Urmează să avem demonstrație și afară.好，我们每次邀请6位小朋友来上台，跟他一起。好，第1位小朋友，6位啊，这一位。 Multă muzică și mult dans la acest festival, carnaval, cam așa scrie acolo. Din câte îmi dau seama, nu doar roboții sunt subiectul principal, ci și copiii, pentru că sunt implicați în fiecare activitate. Se dansează foarte mult, roboții dansează, dar dansează împreună cu acești micuți. Se pare că vom juca și fotbal, vor juca. V-am spus, accentul se pune pe copii și roboți, care vor trage la poartă, cred. 没有接到，好的，那感谢你们的参与。 Următoarea tentativă, 3 în poartă. 来了哦！哇，厉害啦，我们的小妹妹。 Cel puțin a dat pe poartă. Aici ar trebui să vedem cât de sănătoși suntem sau cât de sănătos sunt. Din ce văd eu aici, nu e de bine. Încerc să traduc. Îmi zice că am tensiunea mică, ce e acolo, 114 cu 68. Cine știe, de obicei eu am mare. Vârsta pielii 35 de ani, vârsta corpului 37 de ani, oxigenul din sânge 100%, concentrația zahărului din sânge 6,4, e de bine, e de rău, scăzut. Deci asta e bine, e ceva bine. Același lucru și la tine. Nu mă miră, la ce am mâncat noi zilele astea. Nu mă, n-are treabă, e defect aparatul, n-are cum să fie identic la mine, ia ferește-te. E setat doar pentru ei, cred că aparatul. Păi ai la fel bătăile inimii, identice cu ale mele. O fi pentru că n-am mâncat nimic astăzi, cine știe. Haideți să mergem mai departe. Haideți să testăm și noi acest roboțel. Aici ar fi English. Evrica, da. Dar nu s-a schimbat absolut nimic. Ok. Undeva la 7 lei ceaiul. Bine că s-a schimbat în engleză, da? Nu. Înțelegeți și voi, nu? Folosim una din aceste Nici ea, aplicații. este că e cu verde, vezi? Da. Nu e simplu. Merge? Sper. Da. A mers. Da. Și a trecut la treabă. Pune gheață. Face treaba unui barman, doar că interacțiunea dispare. Ce pune acolo? Un sirop? Zahăr? Așteaptă. Da. Iar pai... Nu ne-a dat pai. Aici, la înghețată, au lingurițele pe parte. Serios. Hello. Robotule. What is? Ah, ok. Shishin, thank you.
Aici e problema când te servești un robot, nu poți să întrebi, nu ai cu cine să comunici. Priviți ce fel se vede de aici. Am ajuns într-o altă parte a orașului pentru că vreau să luăm un taxi fără șofer. Noi am mai mers cu un astfel de taxi și în America, ați văzut vlogurile și dacă nu uit o să vă las linkul în descriere. Acum vreau să testăm, să încercăm asta și aici. Același lucru și în China, nu circulă peste tot. În anumite zone din oraș poți să ai parte de această experiență, dar în viitorul apropiat o să se întâmple peste tot, cred că și în Europa. Din nou o zonă, nu știu, un mall, pe alocuri arată SF orașul, nu peste tot. Cred că o să vedeți mai bine în vlogul viitor, pentru că, v-am spus, acest vlog este despre tehnologie, despre inovație, este despre altceva. Nu v-am spus de intrarea în China, cum am intrat aici. Ca român, momentan nu ai nevoie de viză, poți să rămâi 30 de zile fără probleme. Noi am venit cu trenul, am venit din Hong Kong, am făcut 12 minute, trebuia să facem 14, dar trenul a fost mai rapid. Dar înainte de a ajunge aici trebuie să fiți pregătiți, va trebui să descărcați foarte multe aplicații, pentru că aici nu funcționează absolut nimic din ce știm noi. La un moment dat Andreea spunea că eu pot să arunc telefonul. Nu aveam pur și simplu ce să facem cu el. Mare problemă și cu VPN-urile. Sunt și nu permise. Cred că mai mult sunt interzise, dar sunt unele care merg. Acum nu știu să vă zic, să vă recomand un VPN care merge, pentru că dacă e să vedeți vlogul acesta, ce știu eu, peste un an sau peste jumătate de an, VPN-ul respectiv s-ar putea să nu mai meargă, dar sunt găsiți VPN-uri care merg, dar trebuie să vă descărcați mai multe aplicații, Alipay, WeChat. Fără ele, practic, sunteți morți în această țară. Am app pentru că Google-ul nu merge, zero. Fără Alipay, fără WeChat. WeChat este un fel de WhatsApp, doar că aici aplicațiile sunt total diferite față de ce avem noi. Adică în WhatsApp-ul lor găsești și TikTok, găsești și magazine online, găsești de toate, poți să faci plăți. Sunt la pachet și la început mi se părea ciudat. Puteți conecta un card internațional. Din câte am înțeles, mulți nu acceptă cardurile internaționale, adică chiar și dacă ai Alipay sau WeChat, nu o să poți plăti peste tot. Noi până acum nu am avut probleme, adică am avut în gară, în momentul în care am ajuns acolo, a fost o situație puțin dificilă pentru noi, pentru că aveam aplicațiile descărcate, aveam tot. Era și ziua de Revelion, anul nou chinezesc, și era aproape pustiu. Nu reușeam să ne conectăm la internetul din gară, pentru că nu aveam internet și nu puteam folosi aplicațiile fără internet. A fost destul de ciudat și a durat în jur de o oră și jumătate, 2 ore, până am făcut rost de o cartelă, un SIM, și am reușit să ne mișcăm, să ne deplasăm de acolo, să luăm un taxi. Pentru că nu puteam accesa internetul din cauza că nu aveam cartelă, nu aveam SIM, nu puteam să cumpărăm SIM pentru că nu puteam plăti. Am reușit să schimbăm până la urmă bani, dar nu găseam undeva unde să accepte cash. Toată lumea aici folosește acele aplicații pe telefon, un QR cod pe care îl scanezi și cam atât. Din câte am înțeles, în unele orașe mari ar funcționa și cardurile noastre, ar funcționa și Mastercard, Visa, dar până acum nu am găsit un astfel de loc, adică cardul îl ai, dar este aproape inutil. Cash am schimbat 50 de euro, dar după 4-5 zile încă îi avem intact în buzunar, poate prin piețele de noapte, dar și acolo toată lumea are un QR cod, îl scanează. O chestie interesantă, sunt și aici cercetători, i-am văzut, dar cercetătorii au un QR cod în coșul acolo unde ar trebui să pui bani și dai bani plătești cu cardul la oamenii străzi, la cercetători. Asta este nivelul următor. Acum, nu știu, mă gândesc că acesta fiind un oraș foarte deschis către această latură tehnologică, mă gândesc că aici oamenii sunt ceva mai avansați. Nu știu, poate vorbesc prostii, rămâne de văzut pe parcurs. Sunt mult mai multe lucruri aici de povestit, multe negative, multe pozitive, dar despre asta o să discutăm într-un vlog separat, unde o să vreau să vorbesc și despre prețuri, pentru că prețurile sunt interesante, nu sunt așa cum ne așteptam, așa cum v-ați fi așteptat și voi.
mulți spun că această țară este ieftină. Noi nu am dat peste un oraș ieftin, dar este primul oraș din China, nici foarte scump, dar vorbim separat despre asta. O să mergem și într-o piață, poate să intrăm și într-un supermarket, vedem. Acum haideți să luăm taxiul și să nu ne abatem de la subiectul principal al vlogului. Să știți că și aici am văzut foarte multe Tesla, mașini electrice. Nu mă așteptam, adică m-aș fi gândit că sunt rivalii de moarte, așa cum se vehiculează. În realitate lucrurile stau diferit. Gata, ar trebui să vină taxiul. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. S-ar putea că a ajuns, da? Gata, trage Andreea de ușă. Curaj. Ni hao. Welcome. Ok, English, ne spune măsurile de siguranță, dăm accept. Hai, Cosmin, pune centura aia. Am înțeles. Țipă la tine. O să-l mai luăm, o să mă așez în față pentru a vedea exact ce face și din față. Cum vreau să întrerup publicitatea asta, că nu mă interesează, nu vreau să aud. Bine ați revenit în viitor, dragi prieteni. Văd că a pus o folie de plastic pentru a nu ajunge la volan. Aici avem traseul, 9 km, 9 lei. 1 leu pe kilometru. Noi am mers și în LA, acolo era mult mai scump. Ce să zic, este confortabil. De aici în spate nu observ că nu ai șofer. Senzația e diferită în față. Avem radarul. Hai să vedem ce avem în meniu. Putem modifica, da, scaunul, aerul condiționat și cam atât. Muzică. Ce vedeți acum, să știți că nu este un experiment social sau un show. Mașina aceasta nu este pentru turiști, nu este pentru spectacol, ci un serviciu care funcționează pe mai multe rute. Foarte important, toate aceste rute sunt aprobate, adică taxiul nu merge peste tot. Există o aplicație separată. De fapt, cred că sunt mai multe în Shenzhen, iar acolo în aplicație o să vedeți și harta pe unde aceste taxiuri circulă. Oricum, în Shenzhen sunt peste 1200 de rute pentru aceste vehicule autonome, undeva la 3500 de kilometri, iar Shenzhen a fost printre primele orașe din China care au pus cadrul legal pentru mașinile autonome. Există o reglementare locală care permite operarea pe drumuri și în zone desemnate cu reguli clare pentru testare, demonstrații și operare. Avem și marea pe partea stângă. Așa, ca o paranteză, în 2025 autoritățile au spus că peste 1 milion de persoane au mers cu aceste taxiuri. Mergem cu 58, 59, 60 de km pe oră. Orașul arată foarte frumos în această parte, se construiește și aici. Depășim mașini. În America nu se întâmplă. Nu vreau, compar cu America pentru că doar acolo am mai mers cu astfel de taxiuri. Am mers în, nu știu dacă să mă vedeți aici, suntem prin tunel. Am mers în LA și în San Francisco. Vedeți, mașina a trecut pe lângă noi, are loc liber, s-a încadrat, chiar dacă era mașină în stânga, e mașină în dreapta, are loc liber dacă vrea să ocupe banda. Mai avem 4 km. Poate vă întrebați cum vede mașina. Aceste taxiuri robot, așa sunt numite aici, de regulă au un pachet de senzori, camere plus radar, care scanează continuu drumul. Practic nu conduce după o singură cameră, ci combină mai multe surse care calculează distanțele, obstacolele, pietonii, semne, mașini, biciclete, absolut orice. Vede cum vezi și tu, vede prin ochii tăi, dacă pot să spun asta. Știu cum sună, dar hei, este viitorul și ne prinde din urmă. Vrem, nu vrem, v-am zis, viitorul este mai aproape decât credem. Avem 3 km, curba aia cu 37, 38. Cam așa se vede de afară, cam așa vede mașina. Ce părere aveți? Vreți aceste mașini și în România și în orașele voastre? Aduc un avantaj sau din contră? Mai bine zis, România este pregătită pentru așa ceva? Drumurile din România sunt pregătite pentru așa ceva? Ce credeți? Păcat că s-a înnorat. Sperăm să nu vină ploaia. Semafoarele vorbesc. Pe alocuri pare că am ajuns în orașul viitorului. Pe alocuri, nu peste tot. Vreau să mergem într-un parc acum pentru a comanda ceva și sper să reușesc ca acea comandă să fie adusă de o dronă, după care o să luăm din nou taxiul pentru a merge în altă zonă. Taxiul fără șofer, bineînțeles. Apropo, taxiurile sunt ieftine aici, adică
Am mers, da, nu doar cele electrice, am mers undeva la 25 de kilometri și am plătit 15 lei, ceva de genul. Putem controla, adică controlăm totul și din aplicație, nu doar de aici, aerul condiționat. Putem să sunăm dacă avem probleme. Cam asta vede mașina. Acum vedeți și voi cum arată o stradă aici în China. Parcă e autostradă, dar nu. Flori peste tot, un început de primăvară. Se încadrează foarte, foarte bine. Adică totul este perfect și nu merge încet. Celelalte mergeau prea încet. Gata. Avem și cameră să vedem înainte de a deschide ușa. Tot puțin că aici are un buton. Please get off. Te rog, dă-te de jos. Lucrul acesta o să se schimbe când vine vorba de deschidere, pentru că ați văzut și voi, creează foarte multe probleme, pentru că dacă se întâmplă ceva, acest buton nu mai funcționează și rămâi blocat în mașină. Cam asta a fost și cu mașina electrică. Mașina electrică condusă de inteligența artificială. O să revenim. Dumnezeu știe unde am ajuns. Ar trebui să avem un parc foarte mare. Wow, ce frumos! Acum, nu începeți în comentarii. Aici vorbesc cu anumite persoane. Se știu. Nu începeți că am ajuns într-o țară cu un anumit regim și o laud. Nu este despre asta. Este despre ceea ce văd. Văd curățenie, văd toate lucrurile puse la punct și asta îmi place. Iar dacă urmăriți acest canal de la început, știți că în momentul în care văd curățenie, sunt pe pozitiv. Așa că, indiferent de cine este la conducerea unei țări, conducerea unui oraș, dacă este ceea ce trebuie, eu laud. Dacă nu, critic. Asta sunt. V-am zis la început, toate aceste lucruri aici vin cu un preț. Preț pe care eu, sincer vă spun, nu cred că sunt dispus să-l plătesc. Stați că m-am înnecat. Cred că m-au auzit, mi-au trimis nanobos ceva și mi-au dat și lacrimile. Încă o chestie, acum văd pentru că am deschis aplicația. Aici încă nu mi-au luat banii pe cursă. Acum am văzut și trebuie să plătesc. Vedeți aici 13,9 yuani. Cred că am avut un discount. Da, acum văd. A fost 27 în total. Cred că pentru că am folosit aplicația pentru prima dată, plătești, te duce în WeChat, WhatsApp cum ar veni și gata, am plătit. Chiar și când merg cu taxiul se întâmplă la fel. Plătești după, adică poți să nu plătești, mă gândesc. Nu știu dacă ai vrea să faci asta în China. Pe partea aceea, în depărtare, avem Hong Kongul. Văd peste tot aceste lucruri. Aproape la fiecare colț sunt ale poliției, în caz că au nevoie de așa ceva. Văd un domn care vinde aici ceva pe stradă, ne este sete. Hello! Water? Ne este și sete, dar voiam să vedeți că și aici o... ok, are. Nu cred că are apă, Andreea. Vrei un ceai de ăsta? I don't speak Chinese, I don't know what is this. Încercăm să traducem, să vedem ce e. Da, nu vrea. Nu vrea, că VPN-ul merge și nu merge. Oricum îl luăm așa, cât de rău poate să fie. Da, hai să luăm. Și aici trebuie să plătim tot cu telefonul, tot cu Alipay? Ok. WeChat. Okay. And how much? Ok. Gata. Shushin. Thank you. Cam așa funcționează chiar și la o tarabă pe ce ne-am luat, Andreea. Ce Dumnezeu am luat, că n-are... Pe scări trebuie să plătești cu cardul, cu telefon. Nu avea apă la rece. E bun, am mâncat fructele astea. E acru, agrișor. E acru. Cum sunt prunele la noi necoapte. Hai că nu. Codușele. Da. Hai mă. Iau tu dacă vrei cu mine. Ai ajutat un om în parc care vindea pe trepte. Gândește așa. Mă duc să-l arunc. Nu că mie îmi place. Până să găsim locul unde livrează drona, am dat peste o coadă la o, ce avem aici, cafea? Nu, înghețată, livrată de roboți. Nu doar înghețată, cred că și cafea. Dar
Momentan e pauză, este și o persoană în interior, de fapt sunt două, un robot încă nu este pornit. Deci ăsta funcționează, dar este ajutat. Pentru cei ce vor gheață, intervine doamna. Are și degete cu care apasă pe acel touchscreen. Un astfel de spațiu am văzut la vânzare, adică poți să-ți cumperi așa ceva cu doi roboți, să amplasezi într-un parc și asta a fost. Îmi spuneți ce părere aveți. Plecăm de la cei doi roboți și acolo, în depărtare, tocmai a fost livrat un pachet. Priviți dronele pe cer, acolo mergem și noi. Avem și cabine telefonice care să ne aducă aminte de trecut. Are loc o livrare. Sper să reușim să comandăm și noi ceva. Dacă nu, o să filmăm întreg procesul, pentru că văd că este coadă, sunt foarte multe persoane. Suntem în Talent Park, Shenzhen Talent Park. Aceste puncte de livrare nu sunt peste tot, adică momentan aceste drone nu vin oriunde cu pachetul, vă dați și voi seama. E un proces destul de complicat din mai multe puncte de vedere. O să fie trafic aerian prin oraș în viitor. Priviți dronele, una pleacă, alta vine. Avem și soarele în față, este coadă, sunt foarte multe persoane. Sunt aceste puncte de livrare prin parcuri unde dronele vin și aduc pachetul. Toată lumea filmează, ceea ce în viitorul apropiat nu o să mai fie nimic wow, nu o să mai fie interesant. Lucruri pe care peste 5 ani sau mai devreme nu o să le mai filmeze nimeni, pentru că vor deveni normalitate. Acum să-mi spuneți voi dacă este în regulă sau nu, dacă acceptați sau nu această realitate. A aterizat drona, a lăsat pachetul aici jos, s-a deschis ușa și gata, a fost livrat. Este o afacere bună din câte se vede, profitabilă. Nu mă așteptam să fie atât de aglomerat și așa mult trafic. Din câte observ, momentan sunt doar câteva restaurante de unde poți să-ți comanzi. Bineînțeles, fast food-urile sunt aici, sunt prezente. Scanezi QR codul, plătești între 10 și 20, funcționează. Nimic complicat, este foarte simplu. Este interesant, este plăcut să vezi asta, pentru că este ceva nou. Toată lumea o să-și comande așa ceva și o să poată să le livreze la domiciliu, spre exemplu. Și ar fi cerul plin de drone. E ceva mai complicat, adică ar trebui inventat ceva, nu știu, ceva nou, ceva diferit, ceva nou. Deja este ceva nou, pentru că, da, ok, îți comanzi așa când ești aici în parc, pentru prima dată, dar în momentul în care ești acasă, ești în fotoliu, stai confortabil și vrei să-ți comanzi ceva de mâncare, nu poți sau nu știu, nu văd cum ai reușit să implementezi acest lucru. Poate mă lămuriți voi în comentarii. Da, o să-ți vină în fața blocului, dar da, e complicat, cred. Nu știu dacă are rost să ne mai comandăm și noi ceva, pentru că dacă am fi făcut-o doar de dragul de a experimenta și de a filma, dar aici filmezi pentru că aceste comenzi vin pe bandă rulantă, chiar și persoanele mai în vârstă, să le spunem așa, sunt curioase și experimentează asta. Aici avem o cabină telefonică pentru a nu uita trecutul. Una coboară, alta pleacă și tot așa. Suntem aici de 5 minute și au venit, cred că, nu exagerez, peste 15 drone, mai multe, cred. Și interesant că așteaptă, stau la coadă, s-au intersectat două, iar aceea, vedeți, acum gata, s-a oprit. Așteaptă acolo până când decolează aceasta. Au un traseu, un anumit traseu pe care îl fac, nu zboară la întâmplare. Gata, aceasta s-a ridicat, iar cealaltă coboară. Una a plecat după comandă, alta vine. Nu o să încheiem vlogul aici pentru că vreau să mai vedeți câteva lucruri. Vreau să plătesc cu palma, pentru că da, se poate. Dacă spuneam că e complicat să faci plăți aici pentru că trebuie să folosești aplicații, mă gândesc la persoanele în vârstă când zic complicat. Gândiți-vă că toate persoanele, absolut toate, au trebuit să învețe acest lucru, pentru că știm cu toții, când ai trecut de o vârstă, este ceva mai greu doar să înțelegi tehnologia, este mai greu să o folosești. Ei bine, aici toată lumea a învățat, toată lumea folosește tehnologia cu mic, cu mare. Iar acum oamenii
au trecut la nivelul următor, plătesc cu palma, plătesc cu fața, o simplă privire, îți este scanată privirea și ai plătit, așa cum se întâmplă prin unele aeroporturi, nu mai ai nevoie să arăți pașaportul, ți-a scanat fața și treci mai departe. Într-un centru comercial, cred că avem șanse mai mari să plătim cu palma, dar aici, Andreea, aici lux și opulență sclipește la propriu și la figurat. Apropo, ai voie să filmezi peste tot, adică nimeni nu îți spune nimic. Domnul de la intrare m-a văzut cu camera în mână, vorbeam la cameră, niciun fel de problemă. A zis, te rog, intră. La fel și oamenii nu au o problemă să fie filmați. Cam așa arată intrările în restaurante. Da, este altceva. Am dat peste un supermarket care nu este ieftin. Ce avem pe aici? Prune, 133 de yuani. 100 de yuani sunt 60 de lei. Mâncare gătită, aceasta arată foarte bine. 40. Cam așa arată gustul Europei. Salamuri, mezeluri, chorizo, avem Spania, Italia. Prețurile nu vi le mai spun pentru că sunt mari. Aceasta este lista magazinelor. Ți-au zis să le citești pe toate. E de Doamne ferește acest loc. Este fără doar și poate unul dintre cele mai frumoase pe care le-am văzut până acum și călătoresc non-stop de 4 ani de zile. Pe alocuri, da, China poate fi peste Japonia, dar este prea devreme să compar pentru că am văzut un singur oraș din China, iar China este mare. Da, mall-ul de mai devreme a fost un eșec, nu am găsit nimic acolo, încă nu am găsit unde pot plăti cu palma, dar am dat peste altceva. Văd unul din locurile care livrează pachetele pe care le-ați văzut mai devreme. De aici pleacă, cred că sunt cei de la Mac sau nu știu, dar de aici se fac livrările. Aici ajung comenzile pentru o parte din produsele și da, dronele pleacă, măcar aici se vede bine. Priviți câte drone așteaptă, toate sunt pregătite, pachetele sunt acolo, așa că tot e nevoie de om. Fără oameni aceste jucării ar rugini, utilizează chiar între acești zvirienori. Alta este acolo, a plecat, pachetul a ajuns, codul este scanat și este simplu sistemul de prindere, un Sky sau ceva de genul, parcă prea simplu. Totuși ai nevoie de două persoane pentru a ține, de cel puțin două persoane pentru a ține așa ceva în funcțiune. Mă gândesc că sunt mai multe puncte de ridicare a pachetelor, dar aici văd două persoane, mă gândesc că și mai e cel puțin o persoană în spate la butoane care supraveghează tot acest proces, pentru că altfel este dificil, plus cei care pregătesc mâncarea sau ce livrează. Aici ajung coletele, dar nu înțeleg de unde. Avem un cântar pentru greutate și un laptop. Domnul a adus pachetele. Ok, scanează codul, îl ambalează în această cutie. Cutiile sunt pregătite. Sunt cutiile care sunt reciclate în coșurile de mai devreme. Aici este întreg creierul. Înainte de a merge mai departe, vreau să văd dacă într-adevăr McDonald's este aici sau, pentru că eu sunt curios, sau există livratori care aduce pachetul de la McDonald's, îl aduce aici, iar de aici ajunge acolo. Nu văd McDonald's aici. Haideți să investigăm. Plătim cu palma în acest vlog. Dacă nu plătim în vlogul viitor, nu vreau să fac un vlog de o oră, dar totuși, înainte de a încheia, aș vrea să fac și asta, să experimentez. Era un domn polițist care coboruse de pe motor. Credea că filmez în față și a salutat la cameră. Din păcate, o filmam pe mine. Nu mă așteptam la acest lucru. Nici vorbă de Mac aici. De unde vin produsele? Cu siguranță în această zonă sunt, pentru că ne aflăm într-un centru comercial, într-o zonă cu mai multe... Da, e un fel de centru comercial. Până la urmă urmei sunt 3 persoane, mai este și domnul, îl urmărim să vedem de unde ia pachetul. Ok. Aici cred că sunt magazinele, pentru că este dificil să vii cu drona în fața magazinului, o ridici, da. Ai nevoie de locuri speciale pentru a face ca tot acest mecanism să funcționeze. Așadar, domnul a venit până aici, a ridicat pachetul, cum fac livratorii în mod normal, după care merge acolo la punctul de livrare. Cam acesta este întreg procesul. O să plătesc cu palma pentru prima dată, nu știu exact cum funcționează. So, I need to pay... ok. Trebuie să activez prima dată. So, where I go? Să punem palma aici. Este pentru prima dată și trebuie să mă înregistrez, bănuiesc.
Ok? 刷奖支付成功，金额无 Și thank you. Gata, am plătit cu palma. O să mai cumpărăm ceva pentru că acum a durat ceva mai mult pentru că a trebuit să mă înregistrez fiind pentru prima dată nu aveau palma mea, nu aveau amprenta digitală în sistem. Acum gata, peste tot la 7-Eleven, din câte am înțeles, funcționează, poți să plătești cu palma. Este ireal. Acum că am învățat, o să mai luăm ceva. Ce ți-ai luat tu, Andreea, că e foarte bun și vreau și 5,50. Da, tot cu grefă. Mergem și plătim direct cu palma. Pentru că, în mod normal, ar trebui să meargă lucrurile mult mai rapid. Again. Deci, vedem, ne scanează produsele, trebuie să... 刷一下会员微信支付，刷奖支付成功， Gata. 金额25.40元。 Gata. Cum ți se pare? L-ai terorizat omul. L-am terorizat? Nu l-am terorizat pentru că oamenii sunt deschiși și fiind pentru prima dată, neștiind cum funcționează, trebuie să întrebi. El nu vorbește engleză, eu nu vorbesc chineză, dar n-am înțeles de perfecție. Cam asta este, dacă vreți, concluzia primei zile. Oamenii nu mă înțeleg pe mine, eu nu îi înțeleg pe ei, dar ne înțelegem de minune. Să-mi spuneți cum vi se pare chestia asta, plătești cu palma, e de bine, e de rău. Acum lăsați teoriile conspirației deoparte, vă rog frumos, pentru că v-am zis, vrem, nu vrem, lucrurile pe care le-ați văzut în acest vlog, pe care o să le vedeți în continuare în China, bănuiesc că o să mai dăm peste roboți, vin peste noi. Nu știu, este, cred că, datoria noastră să ne informăm, să ne pregătim, pentru că la pachet cu aceste lucruri, să știți că vin și problemele, vin răufăcătorii, stau după colț și abia așteaptă să facem un pas greșit, motiv pentru care sunt de părere că trebuie să ne informăm, să ne documentăm și să stăpânim cât mai bine cu putință aceste unelte care, vrem nu vrem, devin unelte. Vreau să ieșim puțin afară, nu știu dacă s-a înserat, vreau să vedeți orașul și seara, după care încheiem acest vlog. Încă nu s-a înserat complet, doar că noi plecăm la o nouă plimbare cu taxiul. Nu vreau să plecăm de aici fără o nouă plimbare. Trage, Andreea, cu forță! De data aceasta o să stau în față, este un alt tip de mașină. Opa, a volan e diferit. Trebuie să punem telefonul aici, se încarcă. Nu mă lăsa să dau start acesta până nu mi-am pus centura, e diferit față de celălalt. Gata, s-a bucat, geamul în jos. Nu mă lasă să-l cobor de tot. Am înțeles. Este ceva mai inteligentă această mașină, spune mai multe lucruri. Și-a dat seama că am scos mâna pe fereastră și am plecat la drum. Același preț pentru același număr de kilometri. Cam asta vede mașina, este trafic, este verde. A frânat puțin, a mai frânat și merge mai departe. Îmi place că merge normal, adică cu viteză, nu merge cu 30 la oră și cam asta ar fi. Se bagă în depășire, a văzut că taxiul a făcut stânga, mergem și noi în față. Păstrează distanța, să vedem, da? Totul e cum trebuie. Mașina din fața a intrat pe banda dreaptă, noi accelerăm, merge normal. În 10 minute ar trebui să ajungem. Recunoaște absolut orice pe stradă, absolut orice. Parcări, spațiile pentru mijloacele de transport în comun, tot. Cât așteptăm la semafor, însă vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, mă ajută. Este ireal cum este această hartă și cum văd chiar și pietonii, tot ce vede mașina, văd și eu. Trebuie ceva timp să ne obișnuim cu asta. Știu că tehnologia nu este nouă, dar e nevoie de timp. Aici orașul cred că s-a schimbat. Am plecat din zona cu zgârienori, nu cu zgârienori, sunt și aici zgârienori, zona unde blocurile sunt din sticlă. Pe aici locuiesc oamenii, acolo aveam multe birouri, spații comerciale. A frânat pentru că avem un domn cu scuterul în față și un copil. Mai bine că un șofer s-a descurcat, să vedem și în această intersecție. Cei din dreapta, din stânga, au verde. Doamna cu mașina albă ne-a claxonat și aici avem un scuter. Evită obstacolele și le evită diferit față de celelalte mașini cu care am mers prin alte țări. Am mers doar în America. Acolo frâna brusc dacă cineva venea în față sau, ca în cazul de mai devreme, pietonul cel cu
scuterul apărea, frâna brusc, se oprea, analiza, după care pornea aici, nu? Totul este mult mai rapid din mers, ca și cum ai face tu. Este momentul să încheiem vlogul din mașina viitorului. Glumesc, vă dați seama. Vă mulțumesc mult pentru că ați rămas până la final. Așa cum v-am spus, nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și sunt foarte curios ce credeți despre ceea ce ați văzut în acest vlog. Este România pregătită pentru așa ceva? Vreți să vedeți astfel de lucruri și la noi? Credeți că sunt folositoare, că nu sunt, dăunează? Sunt curios, lăsați părerile în comentarii și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură tot de aici din China. Până atunci vă spun numai bine!